Salutare boșilor și bine v-am regăsit la un nou episod boșilor. Astăzi o să facem un episod de Brawl Stars în care am să vă arăt meciul în care am făcut 4500 de trofei. Știu că nu este o sumă mare, doar că este contul secundar în care am făcut foarte mult troll. Nu mi s-a filmat aceste meci, nu știu de ce. Stați să mă pun pe Do Not Disturb, pardon. Do Not Disturb și haideți să vă arăt meciul, dacă o să pot. Nu uitați să dați share, subscribe, să vă abonați, să dați un like, să-mi dați un follow pe Instagram. Și dacă o să se audă un copil mai mic plângând, este sora mea. Și da, merge să-i dăm. Haideți să-i dăm replay. Poate că vă întrebați de ce strâng chesturile. O să se bage un nou brawler super rar și sper să-mi pice. O să pun pe mine. Uitați că am trecut din greșeală. Bun. Eu. Bă. Așa, gata. Aici am încercat să omor pe acea roză. Aici acest player fantastic, cum îl și cheamă, a jucat foarte bine. Eu am ieșit star player din cauza, uitați-vă aici ce damage am dat. Doar că a jucat-o bine playerul acesta cu roza, doar că nu mi-a pasat niciun gol. Știu că a fost prea scurt episodul, dar o să fac un chest opening și pe contul meu mare, am mai puține și da, sper să fac 5000 de trofee cât mai curând și o să se bage super rar, așa că strângeți-vă maxim 10-20 de brawl box-uri și niște big box-uri pentru că a fost champion challenge, championship-ul și strângi foarte ușor chesturile. Deci eu am fost Denis, cam atât a fost cu acest episod. V-am pupat, pa boșilor!